Argeșu! Batic, atacanta. I-ați dat drumul? Se stă acolo, să nu mai... Vedeți cum înjura. Vedeți cum înjura. Teo, mai sus! Teo, stai la locul tău, Teo. La locul tău. Stai la locul tău. Teo, stai la locul tău. Teo, rămâi acolo. Teo, rămâi acolo. Teo, rămâi la locul tău în dreapta. Du-te mai în dreapta. Pleacă, Tudor, pleacă, Tudor! Și, de ce mă întorc, Tudor, de ce mă întorc? ATH nu te mai retrage! Da, urc! Rămâi, Tudor! Bine, bravo, uite. După el. Urcă! Bravo. Edi, păziți, acolo, aici. Patrick, du-te lângă el. Du-te lângă el, ești excelent. Patrick, acolo stau. Rămâi pe loc. Teo, să-l văd. Hai că e practic. Păinea. Hai pe picioare, Max! Hai, urcă! Ridică capul! Ridică capul, poate! Ia-o cu tine! Bine, bă!
Singur, ai grijă, pas. Ia uite-te. Hai, hai! Hai, Andrei! Vino la margine, Andrei, intrare mai jos. Hai! Devi. Bravo! Rămâi acolo, nu mai urca, rămâi acolo. Devi, te uiți pe față. Hai, Patrick, hai! Hai mai sus! Stai acolo, Da, stai acolo. Ia omul în spate, Patrick! Omul în spate, omul în spate! Omul în spate! uite. Gata, parti. Ceri, ceri! Hai, hai, hai! Hai, Patrick, hai, tată! Jos, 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 Andreea, jos, Andreea. Hai, hai! Păi, poate! Pleacă, bă, de acolo! Bravo! Așa! Andrei, atacă mici, Andrei. Hai, Ianis! Teo, rămâi la locul tău, Teo, rămâi acolo în spate, la locul tău. Teo, du-te pe partea asta, nu mai urcă, mai în spate, Teo, mai în spate. Bravo, Hai lângă el! Andrei. Hai lângă el! După el! După el! Bravo, Mihai! Hai, sus! Hai, sus! Bravo, bravo! Poate pe toate! Patrick! Mai spate, Andrei. Hai, Ani! Hai, te bravo, sus! Așa, Patrick, bravo! Foarte bine, bravo, bravo, bravo! Andrei. Joacă, pleacă, Patrick, pleacă, Patrick! Opriți, Marcu. Nu nimic, hai, hai, sus. Hai să ne apărăm, Tudor, mai jos. Ai grijă, Horatiu. Hai, nu stai bine, Hașul invers în fața lui. Hai, Tudor. Bate, Andrei. Hai cum, fiecare cum! Nu în centru, Edi! Dă-i nea! Bravo! Hai partea la voi de Ianis! Hai, Ianis! Hai, Ianis, bagă piciorul! Teo, du-te la locul tău. Hai! Hai, Teuțu! Hai, Patrick! Hai, Patrick! Bravo, Hașu, bravo! Andrei! Bate, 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 bate! Ui, lăsați pe 3 cu 2! Uite cu Edi. Pe față, Andrei! Devi! Urcă, urcă, Edi, urcă! Edi! Hai, bravo! Jos! Mamă, o leacă acolo. Bravo, bravo! Bună! Bravo! Mamă, o leacă de-a contingea! Mâna, Devi! Haide! Calm! Hai, Tudor! Iau cu tine! Singur! Singur!
Bravo, bravo, mai țin. Ia uite-te, a plecat Tudor. Ajung, uite cu Mai mult la omul tău acolo. Hai mă, Iani! Bravo, Hașu! Bravo, Andreea! Ne calmă în spate! Urcă, Tudor! Bravo, mă! Pune nos! Ajuns! Hai, urcă! Hai, bine! Hai, de Andrei! Bravo, Bastani! Bravo, Andrei! Hai, bă! Bravo, mă! Bravo! Bravo, Mobi! Arătare, Andrei! Măcar trebuie să Castelan, ce mă doare. Bravo, mă, hai! Bravo, Andreea! Ajut! Hai, Iani, să față! Hai, Iani! Iani, stai, mă! Andreea! Bravo! Hai, Tudor! Stai, du-te! Bravo! Hai, toți! Hai! Răbdare, că n-a flerat! Andrei, am început 13 minute, da. Respiră, Hașu, deschide. Orațiu, lângă tine. Jos, mic. Urge. Sebi. Nu pe jos, răbdare, Tudor cetează. Vino, Cicero. Haide, pleacă. Nu te face!
Gabi, atent. Aproape de el. Tu bați, Gabi, tu bați. Ia uite, uite că nu e nimic. Tot pe el. Bravo, bravo. Te uiți. Pinci, Gabi. Bravo.